Heta mea că voi să șorci Chica. Da, m-a prins Piggy. Repede, fata, hai. Azi jucăm Piggy. Oh, pot să mor pe capul tău. Da. Lasă-mă să mor pe capul tău, șefa. Nu, dar lasă-mă pe capul tău. Nu e corect. Lasă-mă pe capul ei, dar ce contează acum? Vreți viață. Noi trișăm ca de fiecare dată. Bine, eu trișez, voi nu. Gun. Ta-ta-ta-ra-ra-ra. Ta-ra-ta-ta-ra. Ta-ra-ra-ra. Ta-ra-ta-ra-ra-ra. Ra-ra. Can I sleep? Sleep, Piggy. Piggy de mea. Revenim după pauză. Gata, am revenit, ne jucăm noua hartă. Dar unde e cartoful? Lasă-mă cu bateria ta. Până la urmă bine te bag cărca. Bine te bag cărca. Da, așa. N-am cărcat. Mai bine nu întrebam. Era bine fără ei, fără cartof. Mă, ce maspe! Hec, ca de fiecare dată un hec mare, re. Dar dacă ați putea sta așa. Hai, mă, acum te-ai găsit pe Game Move. Hai, mă, mereu în caz. Play. Și voi ce mi-ați făcut? O să-mi ia ceva să editez videoul ăsta. Trebuie să le editez așa un film mai frumușel, așa mai străcitor. Să fiu o parte pe TikTok. O, da, urmăriți-mă pe TikTok. Fox prima. House vreau. Deci n-am What the fuck? N-am încărcat și nu se încarcă. Așa. Player. Da, e... Cum? Cum nu știu tu, mă enervează telefonul ăsta. După ce filmez ăsta, las n-am încărcat și poate scriu și eu ceva și mă culc. De ce nu putem scrie? Ai iubit sau ceva? Nu știu. Da, și eu ce-a fost gomotul ăla. Gata, v-am dat așa să auzim bine pe Piggy. Mamă, ce zgobote acum, mamă. Mamă, mi bubuie urechile și fără căști. Mi s-a bubuit caracterul, da, ok. Nu mai e. Dăm Plank, vreau Plank-ul. Eu mă ocup mereu cu Plank. Sau Plank, cum s-ar zice pe limba engleză. Repede, go. I-a ieșit. Mă disper. Mi-e frică, să fiu sinceră. Mi-e frică de caracterul ăla. Frică de el. Fata, pune-te aici. Mi-e frică.
De cât dacă am first person? Nu poți să-ți vezi și tu de treaba ta? Uite, mai e, nu mai pune pata pe mine. Că nu sunt eu importantă. Mamă, ce rapid a fost asta, mamă. Îl simțeam că cum însufla în ceafă. Dar tu ești prost, băiatul meu. Nu știu cât de prost ești. Ești prost. Rău. E prost, băiatul meu. Îmi place cum e îmbrăcat fata asta. E și cu Olivia. Go. Mi-e frică să nu greșesc. Nu vă dați seama. Mă dor ochii. Cât de atentă sunt. Pe-am zis că sunt atât de atentă. Cum bubuie. Vine, fata, vine. Jos. Mă dor ochii rău de tot. Eu nu mai am pe unde să fugă. Îți dau o fugă de te dau cu capul de pereți. Ia vină în coate, crește. Ia, hai. Măcar cam atât cu episodul de azi. Mă pun să scriu și papa cu voi a fost Olgica. Dați un follow pe TikTok și abonați-vă, dați like. Pa!